Bun, salut, am intrat un pic pe Mobizen, acum am dus-o de jos, într-un la Rising Game. Mi-am făcut câteva geamuri, mai multe un pic. Și David, prietenul meu, acum s-a uitat la câteva și așteaptă al treilea, care vine acum. Acesta nu o să-l fac așa lung, o să-l fac de vreo 20, maxim 7-8 minute. Nu e extrem de mult. Nu am făcut, pot să zic că am făcut foarte, foarte mult, dar am făcut ce am făcut. Fără voi, din păcate, că nu puteai să fac niște setări la Mobizen. Prietenul meu, să nu vă spărați că câteva în plus, dar asta e viața. Pare rău. Dacă mai iese singur, apropo, să nu vă speriați, trebuie să-mi iasă când am foarte mult lag sau așa ceva. Mă rog, să continuăm. Așteaptă a treilea video, dar în ăsta duc să fac o porno. Nu mi-am făcut așa multe chestii, dar nu. Fratele meu este lângă mine. Zici ceva? Da, vreau să aici. Trebuie să zic salutare tuturor. Nu poate zice cum îl cheamă, zice doar cum e aici. Da, de fapt știți cum îl cheamă, Ștefan. Cum îl cheamă pe mine Răzvan, Ștefan, aproape tot lumea da, nu. Chimează Răzvan, Ștefan. Sper să mă las să suport. Da, bine. Videoclipul ăsta să fie scurt. Nu vă mirați, dar David prietenul meu că o să pleacă. Și aș vrea să fac, dacă aș putea să merg la el sau să vină el la mine, să facem un video împreună. David, când o să te uiți la asta, să mă ascult și să o rogi pe Cristina dată să vină, să venim noi la el, dar să nu-i arăți video acesta, ca să putem face și noi un video împreună, să fii și tu pe YouTube, visul tău, să ai și tu vise, vorba ta. Nu? Bine. Dacă vrei vise, îți dau vise, nu? Haide. Rogă și îți dau visele tale. Visele mele. Mă rog. Cum era pe ce să-mi iasă, că mă fug mă lag. Că am să făcut foarte repede. Să continuăm. Deci, David este prietenul meu cel mai bun. Și nimeni nu l-a înlocuit David. Să nu plângi, David, de acolo de unde ești tu. Nu plânge. Că ești un prieten tare bun. Și nimeni nu te-ar putea locui pe meu. Astăzi terminăm doar geamurile și după am terminat video acesta, că nu vreau să mă lungesc 3 ore în continuu, că fac unii. Nu. Mai bine lăsăm așa, că e târziu și la mine și trebuie să mă duc să-mi fac eu asta. Nu am multe de făcut pentru mine la școală. Am repetat, am făcut, bine, am învățat astăzi foarte mult, am citit în continuu. Sper că ai citit lectura aia, David. David a meu. Mă rog, sper că ești la un capitol. Ce vorbești așa, mă, despre David? David mi-e prieten, adică nu. Punem așa. Și tu nu te băga. O să zic și eu imediat. Dacă ai fi tu pe YouTube, ai vorbi în continuu despre Maxi. Știu că mă auziți. Și am mai luat încă o sticlă. Sau toate? Nu și pe asta. Ce mi-a piedică? Așa. 3, 1, 2, 3. 2. Mă rog, să mai continuăm. Una. Oh, mai avem puține din alea. Puținele noi o să mai punem noi imediat. Pleacă. 4. Mai punem. Cred că ne ajung. Ok. Du-te, mă. 1, 2.
încă una. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, nu mai trebuie. Să așteptăm 13. Cu 13 putem termina asta. După ce terminăm, o fi mai mult timp. Facem de 7 minute, cum am zis, să zicem 7 minute. Ce mai durează puii ăștia, că vine pe la mine prin casă. Hai mai repede! Că și eu sunt copil, n-au răbdare. Ce vreți voi de mâncare? Vreți de mâncare? Bine, stați un pic. Dar faci ouă dacă îți dau de mâncare. Bun? Ce tu? Treci înapoi dacă vrei de mâncare. Mâncare. Bravo, da, fă niște ouă. Bine, mă, acum nu mai faci ouă. Ce rea ești. Ce mai găi. Eu rog să fac ouă și nu facem eu ouă. Cine face așa ceva? M-am mințit. O să curge. Sunt nesupărat. Bă, mai ies mult nimic din asta. Făcut ouă, poate. Da, nu. Să continuăm. Mâine o să ne facem grădină. Da, grădină. David, dacă mă auzi, vreau să zic că nici chiar așa, Ștefi, nici chiar așa. Vreau să zic că mâine să stai cu ochii în patru și să-mi aștepți videourile. Mă rog, să continuăm. Așa. Așa. În care ochelari, lasă-l pace. Ne punem încă una. Și gata. Serios, n-am luat-o. Serios. Așa. Poate că o să joc și multiplayer cu un prieten, dar mă rog, hai să continuăm. O să pun poeția asta și am terminat pe ziua de astăzi cu video acesta. Nu vreau să lungesc și să... Mă rog. 1, 2, 4, 5. Ok, și cam atâta.